Salutare tuturor, sunt David și astăzi vom face un nou episod de Minecraft. Mi-am renovat o cameră acasă. Dacă vă place, comentarii. Nu mi-a durat mult. Mi-am făcut un call. Mi-a durat, cred că vreo 20 de Minecraft. I-am pus albumă de aer, că îi potrivește mai bine cu negru lui. Ai negru. Uitați. Este un cal negru. Dacă nu merge cu el, haideți. Frate, am și uitat să fac și pentru că ce mai bus. Okay. Toate, frate. M-am făcut să vedea, nu cred mai bine. Nu contează că de prea mult. Contează că de mai mult de energie. Contează. Stați puțin. Gata. Ce vede n-a făcut? Foc. Fire. Is this a fire? Fire with the wire. O să bag un foc. Is a fire. A fire with the wire. Până merge. Stă pe foc. Oh nu, oh nu, oh nu, oh nu. Calule. E calule, voi. Un tablou de execuție. Aici se execută. Stai aici, cal. Ce cal prost. Puteți pe șurile să bagă în lavă. What the heck? Ce cal prost. Cât de prost poate să fie un cal. Așa, atât de prost. Și acum, unde găsesc ăla? Frate, leș. Ei, încoa, că te bagă în lavă așa. Și nu mai intra în lavă, frate. Că nu știi nimica. Nici pitișul și nimica. Ia să văd cum funcționează. Fail. Spun pauză. 5, 4, 3, 2, 1. Bun, s-a venit. Pune sport cu aici.
Bun, dau drumul la pistonul ăsta. Bun, dau și la ăsta, acum la bucătire. N-a găsit un mod mai ingenios. Fail. Poate o să găsiți voi, poate nu. Mă caut dacă nu ești cu mintea asta fac. Mamă, câte aici mai. Frate meu de cale și tantă rău. Băi, calule, băi. Nu te înțeleg. De ce nu te înțeleg, frate? Frate, cal. Te bag în lavă. Nu cred. O să mă... Trebuie să mă cal. M-am băgat în lavă. Fail. Izrip. O să-mi amintesc de el toată viața. Nu o să uit niciodată. O să-mi amintesc toată viața. Johnny, Pepperoni, nu i-am dat nume încă. Era prietenul meu cel mai bun. Și Rip. Nu cred. Rip. Fail. Frate. Calul meu preferat. Rip. Nu vine să plâng. Amin. A murit. He's dead. Ce băieți, acum chiar nu vine să plâng. Ce e ăsta?
observ. What the heck, dude? Boom. Boom. Riv căluțul meu preferat. Calule. Nu o să te uit niciodată. Nu o să mai fac alt cal niciodată. N-am să-l uit. Chiar n-am să-l uit, băieți. Îmi pun pauză. Bun, am revenit. Trist. Dacă nu știu, da, frate. Vreau să fac eu. Cred că l-am de vreo o zi întreagă din lume. Frate, sunt lobitor rău. L-am băgat în apă și acum e mort. Am murit aici, trupul lui. Am venit să mor și eu. Mor și eu pentru el. Plâng, frate. Deci chiar nu cred. Nu cred că am avut curaj să fac asta. Adică n-am făcut-o intenționat. But fail. Ce faci, botule? Era fine, bun. Frate. Este ceva wet. Stai puțin. Da, puțin. Am văzut că e 14 și 18. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați un like și mă vedem data viitoare. Adios!